Salut! Eu sunt Anca și astăzi o să vă arăt cum mi-am ținut respirația pe loc 3 minute și 27 de secunde. În timp ce veți viziona videoul, o să vă dau și explicații despre cum am făcut asta, cum puteți să ajungeți să faceți și voi asta dacă vă doriți și de ce nu să treceți chiar mai departe. O să vă spun câte ceva despre cele ce vor urma și apoi vă voi explica ce s-a întâmplat efectiv în video. În termeni de specialitate, ceea ce urmează să vă arăt se numește apnee statică, respectiv îți ții respirația fără să te miști în apă. Aceasta este una dintre disciplinele de competiție în sportul numit freediving. Dificultatea acestui lucru constă în faptul că trebuie să-ți depășești limitele condiției terestre care îți impune să respiri constant pentru a trăi. Un ciclu complet de respirație constă într-o inspirație și o expirație. Acest ciclu de respirație este necesar pentru ca organismul să fie alimentat în permanență cu oxigen, însă pentru ca acest lucru să aibă loc, sunt necesari doi pași: inspirația, prin care intră aer în plămâni, și expirația, prin care iese aer din plămâni. Compoziția aerului care intră în plămâni este de 21% oxigen, 78% azot și 0,1% alte gaze. Compoziția aerului care iese din plămâni este de 17% oxigen, 4% dioxid de carbon, 78% azot și 0,1% alte gaze. Ce se întâmplă când îți ții respirația? Funcțiile corpului consumă oxigen. Acesta este luat din plămâni și, după ce este consumat, rezultă dioxid de carbon, care este liberat în plămâni. Când concentrația dioxidului de carbon depășește 4%, corpul nostru simte nevoia să le elimine și așa apare nevoia de a respira. Cei care vor să-și țină respirația cât mai mult timp trebuie să treacă peste provocarea acestei nevoi de a respira, rezistându-i cât mai mult posibil și îndurând contracțiile diafragmei care vrea să elimine dioxidul de carbon din plămâni. Deci, atunci când ai impresia că nu-ți mai poți ține respirația, nu este din cauza că rămâi fără aer, ci organismul tău dorește să te scape de dioxidul de carbon pentru că acesta este toxic. Antrenamentele care te ajută să-ți ții respirația cât mai mult timp constau în antrenamente de creștere a toleranței la dioxid de carbon, dar și în antrenamente de toleranță la niveluri scăzute de oxigen, pentru că, în cele din urmă, vei rămâne fără oxigen. Pericolul cel mai mare când îți ții respirația în apă este de a muri înnecat, ca urmare a leșinului și a faptului că nu te-a salvat nimeni. Dacă îți ții respirația în pat, pe uscat, cel mai rău lucru care se poate întâmpla este să leșini și să te trezești în câteva momente neștiind ce s-a întâmplat. De aceea, atunci când faci astfel de antrenamente în apă, trebuie să fii întotdeauna supravegheat. Acum vă voi explica ceea ce am făcut în video. Înainte să pornesc filmarea, am făcut încălzirea prin câteva țineri de respirație. Prima, cât am fost confortabil. A doua, până la prima contracție. A treia, am ținut cât am putut de mult, iar ultima a fost încă o tentativă de record de 2 minute și 35 de secunde. Între aceste țineri de respirație, m-am relaxat folosind respirația abdominală și un ritm lent, respectiv inspirație activă 5 secunde, expirație pasivă 10 secunde. Personal nu m-am mai antrenat de mai bine de o lună, deci nu pot spune că acest record personal se datorează antrenamentului, ci mai degrabă relaxării și următorilor factori. Dorința de a reuși, de aceea întreb în filmare cât timp am ca să mă ambiționez. Siguranța. Buddy-ul meu și prietenul meu au stat cu ochii pe mine, astfel încât să mă poată salva în caz de leșin. Încurajarea lor. La un moment dat devine foarte greu să reziști tentației de a respira, însă atunci când te ambiționează cineva, reziști, exact ca în orice altă situație dificilă. Vezi în video acele tresăriri. Apa caldă. Temperatura apei a fost de 35 de grade și aveam costumul de neopren pe mine. Și stomacul gol. Ultima masă o avusesem cu 5 ore înainte. Cam asta a fost. Nu uitați să distribuiți clipurile mele celor care sunt interesați și să dați subscribe canalului dacă vă interesează ce fac eu. Totodată, menționez că like-urile mă ajută să apar la sugestii, așa că sunt binevenite. Să ne revedem sănătoși. Pa, pa!